Un frate oarecare, Avramie, trăia în pustie și era foarte îndărătnic, neascultător și nesupus, umblând numai după voia gândului său și a părerii sale. Acesta, cu foarte multe dorință, poftea sfânta preoție și multe năluciri și vedenii îi arăta lui înșelătorul noaptea în vis, pe care el, socotindu-le cu deamănuntul, le credea că sunt adevărate. Și de vreme ce multe din cele ce vedea în vis se întâmplau aievea, se încredea foarte mult în visurile sale. Odată a venit la dânsul diavolul în vis, în chipul lui Hristos, cu îngerii săi și a zis: văzut am multa și marea ta poftă și dorință, pe care de mult o ai pentru sfânta preoție. Bun și ales lucru dorești, căci în vremile acestea cu mare nevoie se câștigă preoția și numai cei ce sunt bogați și de neam slăvit o pot câștiga. Căci arhierei s-au făcut acum toți lacomi, mândri, măreți și iubitori de cinste. Pentru aceea eu însumi am venit la tine, văzându-ți multa și marea ta dorință, să te hirotonesc și să te fac preot. Acestea zicând, au început îngerii a cânta cântare dulce și veselă, axios, adică vrednic este. Și așa l-au tuns pe el și l-au făcut preot, și după ce l-au preoțit, l-au lăsat și s-au ridicat cu îngerii înălțându-se la cer. Aceasta făcându-se, s-a deșteptat fratele din somnul său și se minuna și se bucura foarte de acel vis minunat. A crezut că este preot cu adevărat și mulțumea lui Hristos că l-a făcut preot și a început a-și citi pravila cu începere preoțească. După aceea a mers la biserica părinților ca să liturghisească, fiind ziua duminicii, și se adunaseră părinții de prin pustie la biserică. Atunci a venit și el, intrând în biserică, a mers drept în altar și cu mare îndrăzneală a luat sfintele veșminte ca să se îmbrace, neîntrebând pe nimeni. Dar preoții bisericii, care erau în altar, văzându-l că ia sfintele veșminte preoțești, l-au întrebat zicând: ce vrei să faci? Pentru ce iei veșmintele? El le-a răspuns: eu vreau să mă îmbrac, să liturghisesc azi. Zisau lui: dar cum vrei tu să faci aceasta, nefiind preot? Și cum îndrăznești de intri în sfântul altar, unde numai preoții și slujitorii lor intră? Și cum îndrăznești de ei veșmintele preoțești, de care nu ți se cade ție nici să te atingi? Au doar ai înnebunit? Răspuns a lor zicând: nu, nu am înnebunit, ci și eu sunt preot ca și voi. Iar ei, știind că nu este preot, l-au scos afară din sfântul altar. Atunci a început a se gâlcevi și a striga în gura mare zicând: pentru ce mă scoate pe mine afară din altar, că și eu sunt preot și m-a preoțit însuși Domnul Hristos cu sfinții îngeri? Iar părinții, văzând și auzind acestea de la dânsul, l-au cunoscut că este amăgit și înșelat de vrăjmașul diavol. Atunci au cunoscut părinții că pentru îndărătnicia, neplecarea și nesupunerea lui i s-a întâmplat aceasta. Și au poruncit părinții de i-au pus fiare mari în picioare și l-au trimis la o mănăstire afară din pustie și au poruncit să fie acolo în pază și să-l smerească cu ascultări grele, fără de odihnă, până ce se va smeri și își va cunoaște neputința și înșelăciunea sa.
și așa i-au făcut, până ce a venit el într-o cunoștință și și-a cunoscut înșelăciunea și, smerindu-se, s-a pocăit.